2030.ro. Întâlnire de Irina Lupu. Lectura Alice Monica Marinescu. Îi modelez mai întâi corpul. Îi știu înălțimea. 1,82. Îi știu și greutatea, chiar dacă asta nu contează. Așa cum nu contează nici mirosul. Sunt sigură că i-am făcut umerii mai mari decât îi avea. Dar îmi place cum arată așa. Apoi, pe rând. Părul, ochii, sprâncenele, nasul. Trec cu arătătorul de prea multe ori peste buzele lui, până îmi dau seama că le-am făcut prea groase. Anulez și o iau de la capăt cu ele. Petrec mai mult de o oră doar pentru trăsăturile feței. Fac mici modificări, între care diferențele sunt foarte fine. Le observ doar pentru că dau undo și redo de mai multe ori până mă hotărăsc. Astea-s nuanțe, ar fi zis el. Avatarul ăsta zâmbește prea mult. Zâmbește prea des. Zâmbește, de fapt, după fiecare save. Inspir. Îmi întind brațele în față pe birou. Le întind cu palmele în sus și încerc să le îndepărtez de corp, ca și cum aș aștepta să mi le ia cineva și să mă scape de ele. Sunt încordată. E gestul ăsta, cu umerii strânși, împinși în față, despre care el îmi zicea mereu: ce faci? Iar te strecori? Cu hainele merge mai repede, mi-e mult mai ușor. Chiar are nevoie de haine? Mă gândesc. Tricou gri. Fără cusături. Ar fi spus dacă l-aș fi întrebat de care să-i cumpăr. Pantaloni negri, pantofi sport, verzi, fără șireturi. Îi aud vocea în cap. Și nu doar acum. Îi aud vocea când trebuie să iau decizii. Orice fel de decizii. Îmi dau seama că nu mă grăbesc nicăieri, așa că îl fac să probeze câteva piese în care nu l-aș fi văzut niciodată. Costum. Mai întâi unul clasic, apoi unul verde, flamboiant. Îi pun papion. Pufnesc. Nu e el. Dau back la costumul clasic. L-aș lăsa așa pentru întâlnire, dar dau undo din nou. Revin la setările salvate. Mă încrunt când îmi dau seama că aș numi chestia asta întâlnire. Revin. Tricou gri, pantaloni negri. Acum arată exact ca îmbrăcămintea lui. Ca toată îmbrăcămintea lui. Renunț la pantofi. Stă în fața mea pe ecran desculț. Îmbrăcat așa cum s-ar fi îmbrăcat singur, cu haine alese de el. Tricourile lui proaspăt spălate, călcate, aranjate pe raft de la alb la negru, trecând prin câteva nuanțe de gri. I married a psycho, îi ziceam uneori când deschideam șifonierul. Un psihopat care te fute bine, îmi răspundea de fiecare dată. Îi fac barba puțin mai mare decât o purta când eram împreună. I-ar fi stat bine. I-am spus-o de multe ori, dar nu l-am convins niciodată să o lase să crească. Am văzut în ultimele fotografii că acum o poartă exact așa. Avatarul îmi zâmbește din nou. Îmi face semn că totul e în regulă. Ar fi fost bune pozele astea noi ale lui dacă mi-ar fi dat acordul pentru asta. Programul lor l-ar fi sculptat mai bine decât am reușit eu să-l modelez acum din setări, la limita dintre basic și custom. Dar chiar și așa seamănă mult. Când îi dau ok-ul pentru barbă, avatarul îmi zâmbește din nou. Își apleacă puțin capul în față și de data asta își ridică sprâncenele. Îmi dau ochii peste cap și pufnesc. Ce prostie! Zic încet și îmi scot o țigară. Nu e el. Rămân cu ea neaprinsă între buze și îl privesc. Mă ridic, îmi întind spatele, ies pe balcon. Blocurile astea reabilitate acum aproape 15 ani arată ca dracu. Mai rău decât înainte. Jeg scurs de sub glafuri, crăpături în tencuială, din ce în ce mai multe ferestre înlocuite cu ecrane. Reclame, reclame, reclame. Choose your own sensual adventure, rulează pe unul dintre ele. DIY Erotic Playgrounds. La una dintre ferestrele de la etajul 5, oul din erotic nu se mai aprinde. Mă gândesc dacă ei văd asta dinăuntru. Ecranele nu se sting niciodată în cartierul nostru. Saloane. Cu cât mă gândesc mai mult la cuvânt, cu atât îmi sună mai straniu. Pare că traversează toate timpurile și ocupă tot felul de spații. Îl caut. Salon. Saloane. Adică o încăpere destinată primirii musafirilor. Când merg acolo, musafirul sunt eu sau e el? Expir fumul prin deschizătura geamului rabatat. În singura felie de soare care apare pe asfalt între blocuri, se profilează umbra unui bărbat. Cerșetorul ăsta trece pe aici odată la câteva zile. Îl știu de câțiva ani.
După câteva clipe, apar și umbrele porumbeilor care zboară din calea lui. Când pășește la umbră, se oprește și se întoarce. Se așează cu fața spre soare. Lasă plasele, își dă jos căciula, își descheie geaca. Își scoate cu mișcări lente cămașa din pantaloni. Stă așa câteva secunde, cu genunchii semi-îndoiți, cu gura deschisă și capul dat pe spate. Rămân să-l urmăresc după ce trag ultimele fumuri și sting țigara. Își dă jos și rucsacul. Se descheie la cămașă, atât de lent și sacadat, încât am impresia că e prins cu sfori pe interiorul membrelor, manipulat de un păpușar începător. Își expune pieptul gol și slab la soare. Și simt căldura aia pe corpul meu. Mereu mi-a lipsit soarele în apartamentul ăsta. Orientare nord, dar luminos. Perfect pentru o artistă. Mi-amintesc că a spus el atunci când m-a convins să-l luăm. Nu vrei să-ți bată lumina în monitoare, nu? Vara e într-adevăr frumos, dar acum e doar întunecos și rece. Îl privesc în continuare pe bărbatul de jos. Își lasă pantalonii în vine și rămâne așa, aproape gol. Mă încrunt. Își îndreaptă picioarele și spatele și închide ochii din nou. Își rotește capul de câteva ori la stânga, de câteva ori la dreapta. Râde, din ce în ce mai tare. Își duce mâinile la ceafă și începe să-și miște ritmic bazinul. Îmi ridic pentru câteva clipe privirea. În blocul de vis-a-vis nu pare să fie cineva la fereastră. Nici hoarderii de la ultimul etaj, nici moșul de la patru care își scoate capul alb printre draperiile violet, agățate în balconul deschis. Singurul balcon rămas deschis. Nici tipul singur care, odată pe săptămână, cheamă două femei la el în același timp. Îl urmăresc uneori când fumează înainte să tragă draperiile și după când aerisește. Iar ele sunt încă acolo, plictisite pe pat. Cerșetorul e încă acolo, dar acum își acoperă sexul cu mâinile și privește în gol. Intru în casă iritată. Mă întreb dacă vederea unui corp respingător poate să-mi anuleze complet dorința pentru un alt corp. Dar nici ăsta nu e, de fapt, un corp. Un bip, apoi... We miss you. O voce mieroasă de femeie se aude în cameră. Am uitat să opresc notificările audio. Mereu zic, mereu uit. How long since your last explosive orgasm? Pufnesc, dar în surdină, de parcă aș putea să deranjez pe cineva dacă fac zgomot. Ignor toate notificările astea de câteva luni. Aplicația mi-a bani în continuare, dar nu o mai folosesc. No explosive orgasm, zic încet. No orgasm, zic. Și oftez. No sex. Încep să fredonez ceva. Mă așez din nou la birou. Avatarul își strânge buzele și pare că fluieră din când în când, ca și cum s-ar fi plictisit așteptând. Ar trebui să zic așteptându-mă? Ar fi bizar să-i folosesc numele real? Programarea e la 5, îl trimit. Le atașez și un sample cu vocea lui. Intru în baie. Mă pregătesc ca pentru o întâlnire pe bune și mă gândesc din nou dacă întâlnire e cel mai bun cuvânt. Cineva de acolo îmi confirmă că totul e ok. Ascult mesajul în timp ce mi-ntind lent crema pe corp. Se semnează Coco. Zâmbesc, deschid mesajul de la ei să-l și citesc. Sub Coco scrie că realism intensifies. Ok, Coco, zic încet și mă întreb din nou de ce fac asta. Mă mai întreb și dacă ar trebui să spun ceva cuiva despre... Deocamdată nu. Cobor. Traversez curtea, ocolesc locul în care bărbatul s-a dezbrăcat mai devreme, chiar dacă nu îl văd nicăieri. În schimb, acum îl văd pe bătrânul de la patru cu capul scos printre draperii. Probabil mă urmărește. Ajung aproape de blocul lor, trag aer în piept și mă întorc. Privesc spre blocul meu, îmi caut fereastra. Mă gândesc că toate ferestrele din blocul spre care mă îndrept îmi sunt mai cunoscute decât a mea, deși în mare arată la fel. Câteva ferestre înlocuite cu ecrane, câteva cu tâmplărie nouă, majoritatea cu aceleași rame albe, vechi, obosite, cum e și la noi. Adică la mine, acum. Scanez codul pe care mi l-au dat și intru în scară. Aștept să ajungă liftul la parter. În spatele ușilor, trei fetițe râd zgomotos. Se sperie când mă văd. Prima aleargă spre ușă, celelalte două o urmează și ies. În timp ce ușa de la intrare se închide între mine și ele, se întorc și mă privesc. Își acoperă gurile cu mâinile lor mici și râd. Eu pășesc înăuntru și văd că sunt activate toate butoanele până la etajul 7, unde ar trebui să ajung. Mă opresc pe fiecare nivel, așteptând ca ușile să se deschidă lent, să se închidă lent
și să pornesc spre următorul, unde se oprește din nou. Scanez din nou codul în fața ușii, intru în hol. În fața mea, un totem ultra high-tech cu o pereche de ochelari VR și una de căști transparente alături, pe o măsuță cu muchii luminoase. Apoi o voce incertă, dar sexy, not sure if woman or man, îmi spune: "Bună, sunt Coco, gazda ta." Îmi face un intro, mă pune să-mi dau acordul pentru câteva lucruri, apoi mă invită să intru alături. Îmi amintește că am optat pentru camera soft. Îmi amintește că am optat pentru ca să mă conectez la un avatar personalizat de mine. Știu, Coco, am muncit ceva la el. În timpul ședinței pot alege și alte opțiuni, doar că voi fi taxat automat pentru serviciile extra. Coco nu le zice servicii, totuși. Le zice experiențe. Îmi mai amintește și că pot solicita oricând să mă alătur unei persoane sau unui grup de persoane reale într-o experiență virtuală inedită. Nu, mersi, Coco. Nu mi-e foarte clar cum vine asta, oricum. Pentru siguranța ta, toate dispozitivele din cameră au fost dezinfectate și sterilizate. Iau ochelarii și căștile de lângă el, sau ea, și intru. Un stander cu haine bizare, o oglindă fumurie, o altă măsuță cu muchii luminoase și blat de sticlă, care se ridică după ce îmi trec mâna prin fața senzorului. Sub el, așezate ca la muzeu, vibratoare cu nume scrise de desubt, cu litere cursive. Mă uit de jur împrejur după camere video. Mi se pare bizar să mă masturbez în camera asta cu pereții îmbrăcați în catifea, pe o canapea rococo, cu tapiserie satinată. Aleg ceva minimalist. Îmi pun ochelarii și căștile, mă așez. Stau picior peste picior. Am spatele încordat. 10, 9, 8. Văd numărătoarea până la 0 proiectată pe ochelari și privesc spre ușă. Am palmele transpirate. 3, 2, 1. De ce mă așteptam să se deschidă o ușă? Bună, aud în casca dreaptă. Îmi întorc lent capul, dar aud pași în cealaltă. Mă întorc brusc. E așezat lângă mine pe canapea și îmi zâmbește. Îmi șterg palmele pe rochie. Se ridică și merge spre un colț al camerei în care era o măsuță goală, acum plină cu băuturi. Își toarnă un whisky. Clișeu, nu e el. Mă privește, ridică o sprânceană. Te ascult, zice. Și da, asta e vocea lui. E atât de tulburător că e fix vocea lui și că asta e fața lui, dar nu e el. Încerc din nou să-mi dau seama dacă sunt camere video, dar e prea întuneric. Mi-e jenă să scot orice cuvânt pe gură. Mi se pare bizar să-mi aud vocea în camera goală. Mi-o dreg un pic, dar nu apuc să spun nimic. Vorbește din nou el. Și? Ce-ai vrea să încerci? Sunt aici să te ghidez, spune și se așează pe un cub pe care l-am văzut când am intrat, dar care acum, prin ochelari, e un fotoliu din același set cu canapeaua pe care stau eu. În fața lui un marcaj discret în pardoseală. Nu am voie să trec de linia aia, și în mod ciudat, limita asta mă liniștește. El stă tolănit și mi-arată măsuța din care am scos mai devreme obiectul pe care îl țin strâns în mână acum. Eu sunt pregătit, îmi spune. E un minibar și pentru tine, îmi arată în spatele canapelei. Nu-l remarcasem când am intrat. Intră tot la experiențe extra? Vrei să ne uităm mai întâi la ceva? Zice el. Dau din cap că nu. Își ridică palmele ca și cum mi-ar spune că nu voia să mă deranjeze cu întrebarea. Dar o să pun niște muzică, îmi spune, și în căști începe să se audă ceva ce aș fi ales și singură. Mă întind pe canapea, dar nu pot să fac nimic. Închid ochii, îi aud tălpile goale pe parchet. Apoi aud în casca stângă cum respiră, fără să simt pe piele respirația care pare atât de aproape și niciun miros de tricou proaspăt spălat sau de parfum. Nimic. Apoi un țiuit lung în urechi. Mă ridic și mă îndrept spre senzorul din cameră. Yes. Mă uit spre Coco, îi las ochelarii și căștile pe măsuță și sper să nu-mi mai zică nimic. Sunt scanată din nou. Ușa de la intrare se deschide și se închide în urma mea. Aștept liftul. Închid ochii și îmi rotesc capul. Îmi masez fruntea. Scot telefonul și renunț în ultima clipă să intru din nou pe profilul lui. Se deschid ușile. Pășesc înăuntru. Liftul se oprește la etajul 5. Aud râsetele înainte să se deschidă ușile. Când mă văd, fetițele fac ochii mari și rămân pe loc. Mă retrag într-un colț, le fac loc să intre. Pășesc amuzate și speriate, privesc mereu una spre alta. Se așează cu spatele spre mine, toate trei. Urmăresc ecranul cu cifre. 2,
1, parter. Înainte ca ușile să se deschidă, una dintre ele trece cu palmele rapid peste tot ecranul, activând din nou toate etajele. Ies în urma lor din lift. Cea mai mare se întoarce spre mine și își duce arătătorul spre buze. Să nu ne spuneți, îmi zice în șoaptă. 2030.ro este un proiect al Asociației Art No More, cofinanțat de Administrația Fondului Cultural Național. Muzică originală și sound design, Miron Ghiu. Editare audio și înregistrări, Miron Ghiu, Petre Fol, Robert Bălan. Asistent de proiect, Andreea Drăghici. Visuals, Maria Nicola. Video, Petre Fol. Un proiect conceput și coordonat de Robert Bălan.